Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu între timp voi începe cu prima variantă, să vedem ce vor să ne spună astăzi cărțile pentru voi. Hai să vedem ce vor să ne spună astăzi cărțile pentru voi. Oare vă gândiți la o călătorie sau vă gândiți la această persoană destul de intens și persoana se află la distanță? Ceva de acest gen? Poate să fie și. Aici văd și foarte multe regrete. N-ar fi nimic exclus aici ca o parte dintre voi să vă fi despărțit deja de această persoană, pentru că cred că aici a fost în multe cazuri o situație de trio și voi cumva ați ales să vă îndepărtați. Cumva aici au fost foarte multe minciuni la mijloc, au fost trădări, a fost clar înșelat, dar parcă totuși ați vrut la un moment dat să mergeți înainte. Doar că acum ați zis stop, că m-am săturat. Ideea este că încă aveți acele sentimente sau resentimente, cum vreți voi să le numiți, când vă gândiți cât de mult v-a putut trăda, cât de mult v-a putut minți, cât de mult a făcut anumite lucruri pe la spatele vostru. Însă, în același timp, aveți și anumite regrete. Aceste regrete poate fi vorba despre regrete că poate ați lăsat o altă persoană pentru această persoană care v-a mințit, trădat și așa mai departe. Poate este vorba că odată cu această despărțire a trebuit să renunțați poate la o casă, la o familie, clar, la un job, da? Care era poate mai bine plătit și să plecați în altă parte, să luați cumva totul de la zero. Însă aceste regrete nu sunt doar din partea voastră, sunt și din partea celelalte persoane, pentru că aici fiecare dintre voi regretați ceva. Fiecare în funcție de ceea ce a simțit în această relație pe care ați avut-o. Aici n-ar fi nimic exclus ca fiecare dintre voi să vă gândiți ca în următoarea perioadă să aveți o discuție față în față, o discuție în care să puneți totul pe masă, da? Din punctul meu de vedere, o discuție destul de directă și destul de clară pentru a ști ce să faceți pe mai departe. Însă, pe lângă astea că vreți într-adevăr să aveți această discuție, parcă totuși aveți și acele momente în care spuneți, da, ce sens mai are să mai discut? Da, ce sens mai are să mă mai întâlnesc cu el sau cu ea? Da, ce sens mai are să fac anumiți pași? Aici este foarte important să vă hotărâți dacă mai faceți pași, să discutați lucrurile clar cu această persoană sau nu. Pentru că, de ce spun acest lucru? Ca mai apoi să nu aveți regrete că nu ați discutat, că nu ați încercat, că nu ați făcut pasul. Mai văd că aveți foarte multe regrete și chiar dezamăgiri față de anumiți oameni. Poate că aveți anumite regrete că nu ați ascultat anumiți oameni care poate acum nu mai sunt printre noi. Sau poate că nu ați ascultat anumiți oameni când v-au spus anumite lucruri despre această persoană și v-ați îndepărtat tot mai mult de persoanele respective, iar acum nu știți ce să faceți, cum să faceți să reluați legătura cu persoanele respective, dacă mai sunt în viață, bineînțeles.
Dar în același timp vă văd că aveți intenția de a face un drum scurt, o detașare emoțională. Pentru cei care încă nu v-ați despărțit de această persoană la care v-ați gândit când ați ales această variantă, să știți că despărțirea este inevitabilă. Da? Deci această despărțire se va produce în perioada imediat următoare. Bun, dar haideți să vedem mai departe ce vor să ne spună cărțile. Da? Hai să vedem mai departe ce vor să ne spună cărțile. Aici trebuie să aveți puțină grijă. De ce? Pentru că această persoană va veni la voi și sau în urma discuțiilor pe care le veți avea, această persoană o să înceapă să vă promită foarte multe lucruri, însă ideea este să fiți cu picioarele pe pământ, să fiți realist sau realistă, că așa cum a promis înainte și poate nu s-a ținut de cuvânt, la fel o va face în continuare. Nu cred că această persoană intenționează să își schimbe stilul, să-și schimbe modul de a acționa față de voi. Aici, pentru o parte dintre voi, într-adevăr, vorbim despre persoane din zodia Berbec, dar și despre persoane din zodie Rac, Scorpion, Pești. Însă trebuie să țineți cont că această persoană este un bun strateg pentru el, pentru interesele sale proprii și este o persoană destul de posesivă, geloasă, care duce aceste lucruri de gelozie și posesivitate la extrem. Este genul de persoană care își dorește să dețină controlul asupra partenerului sau partenerei și indiferent cât de mult vreți voi ca această persoană să se schimbe, indiferent cât de mult vreți voi ca această persoană să nu mai dețină atât de mult controlul, să nu mai fie atât de posesivă, să știți că această persoană, posesivitatea asta nu este o posesivitate ușoară, este chiar o posesivitate care duce oarecum ușor la nebunie. Dacă voi spuneți că această persoană va urma o terapie sau ceva de genul pentru acest lucru, da, aici lucrurile se mai pot rezolva. Dar acolo unde această persoană nici nu acceptă ideea de terapie, nici nu acceptă ideea de, nu știu, de a merge la un psiholog sau psihoterapeut sau ceva de acest gen, acolo această gelozie și această posesivitate din ce în ce se va agrava. Da? Bineînțeles că acum depinde de fiecare dintre voi. E adevărat că această persoană vine cu intenția de apropiere, dar să știți că nu e neapărat nu este o revenire romantică, ci mai degrabă aș spune vine oarecum amical. Poate să vină să zică pur și simplu hai să ne împăcăm, fără niciun fel de discuție, sau poate să vină să zică hai să rămânem prieteni, da? Dar ideea este că, indiferent de cum vine și cum vă propune această împăcare, trebuie să fiți foarte atente. De ce? Pentru că are intenții ascunse. Este genul de persoană care se pune pe primul loc și face lucrurile doar în avantajul său și această împăcare o face la fel doar în avantajul său. Nu neapărat că vorbim despre o iubire imensă sau ceva de acest gen. Pe lângă asta, această persoană îi place partea asta de manifestare. Dacă ar putea să stea într-un loc, să nu facă nimic și să manifeste să vină banii la el sau să manifeste să vină, nu știu, o anumită persoană sau ceva de acest gen, face lucrul acesta fără doar și poate și cred că face acest lucru și în legătură cu voi. De ce? Pentru că, din câte văd aici, voi aveți anumite momente în care, chiar dacă faceți altceva, imediat vă vine în gând această persoană sau
mergeți pe stradă și vedeți o mașină la fel ca a lui sau a ei, mergeți sau vedeți un număr sau vedeți, nu știu, ceva de acest gen, da? Poate să fie inclusiv că vedeți pene, da? Deci e problema, totuși o problemă în sensul că această persoană vă manifestă, dar în așa fel încât să vă întoarceți voi la el sau la ea, nu să facă această persoană pașii necesari spre voi, ca și cum voi sunteți de vină pentru această despărțire, voi sunteți de vină că el sau ea v-a înșelat și așa mai departe. Nu, această persoană, așa cum am spus, nu își asumă anumite lucruri față de voi. Și într-adevăr, da, această persoană vă urmărește de la distanță, vă urmărește pe rețelele de socializare, dar, pentru că există un dar, nu face nici un pas. De ce apelează? Cred că cunoaște foarte bine partea asta de manifestare și lucrează foarte mult pe această parte. Și în momentul în care, dacă voi opuneți rezistență și nu mai dați curs, da? Și în momentul în care această persoană vede că orice ar face nu vă mai poate manifesta înapoi, în momentul acela își focusează atenția pe o altă persoană. Dar până atunci nu. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi și voi trece la varianta cu numărul 2, da? Aceste cărți. Hai să vedem și pentru voi ce vor să ne spună aceste cărți. Hai să vedem. Da, și la voi văd că este o energie de a vă gândi să faceți un drum scurt sau să vă detașați emoțional de o anumită persoană, de o anumită situație, ceva de acest gen. Da, și în cazul vostru vorbim despre persoane din zodia Rac, Scorpion, Pești, dar și despre persoane din zodii de Taur, Fecioară, Capricorn și bineînțeles că pot fi și alte zodii. Așa cum am început această etalare, am spus foarte clar că vă gândiți la o detașare, măcar detașare, dacă nu o despărțire, pentru că cumva voi vă doriți să mergeți în continuare cu persoana cu care sunteți sau cu persoana de care v-ați despărțit, dar parcă aveți o oarecare teamă că lucrurile se pot repeta. Și, într-adevăr, așa este. Este bine să, în acest caz, să vă focusați atenția pe altceva. Să vă focusați atenția pe ceva care vă face plăcere, încât să vă facă atât de multă plăcere încât să nu vă mai gândiți la această persoană. Dacă este vorba de locul de job, axați-vă mai mult pe job. Dacă e vorba, nu știu, în timpul liber vă place să mergeți la tenis, fotbal și așa mai departe, încercați să faceți lucrurile acestea, pentru că aici voi aveți nevoie de această detașare pentru a lua hotărârile cele mai bune pentru voi. Într-adevăr, veți primi o invitație de la această persoană, o propunere, poate să fie inclusiv o ieșire romantică. Această persoană se apropie cumva un pic mai serios de voi, un pic mai stabil. Persoana poate să aibă un comportament mai elegant decât este de fapt, însă puțin de atenție. De ce? Că indiferent cât vă urmărește, indiferent cât vine cu aceste propuneri mai serioase, asta nu înseamnă că se și ține de ele. Dar vom vedea mai departe. Hai să vedem ce vor să ne mai spună cărțile în legătură cu această persoană la care voi v-ați gândit. Știu că mulți o să-mi spuneți că iară mă repet cu această persoană, dar cum vreți să o numesc? Pentru că pentru unii se numește într-un fel, pentru alții într-un fel și atunci mai bine spun această persoană, pentru că e singurul cuvânt pe care l-am găsit în acest moment pentru toată lumea, da? La modul general, nu la modul personal. Când o să vă fac etalări personale, o să spun în funcție de numele fiecărui. Bun. Ok.
Voi, într-adevăr, simțiți nevoia de a vă apăra pentru că sunteți o victimă în toată această situație și chiar vă impuneți zidurile personale, dar sunteți o persoană destul de perseverentă care își depășește toate aceste obstacole, indiferent cât sunteți de confuză în legătură cu această persoană. De ce? Pentru că, așa cum se vede foarte clar, sunteți destul de confuză cu această persoană, pentru că atâta timp cât această persoană este cu voi, vedeți foarte clar cum se comportă, cum vorbește și așa mai departe. În momentul în care a ieșit din relația cu voi, postează pe rețelele de socializare: vai ce iubire mare, vai ce dragoste, vai ce bărbat romantic, vai ce, nu știu, da? Că este genul de persoană care aduce luna de pe cer. Dar nu uitați că sunt doar lucruri făcute pe moment. Sunt doar lucruri care să vă facă pe voi geloși, geloase. Sunt doar lucruri care să impresioneze o altă persoană care să-i cadă în plasă, da? Deci nu sunt lucruri pe care le face cu bună știință. Pentru că această persoană în acest moment nu își dorește să se atașeze emoțional de nimeni, nici de voi, dar nici de o altă persoană. Chiar dacă pe rețelele de socializare postează tot felul de lucruri în care spune: vai câtă iubire, vai câtă dragoste, și voi sunteți ceva de genul: păi de ce cu mine n-a făcut așa sau așa? Păi cu voi n-a făcut și nu o să facă nici cu cealaltă persoană. Sunt doar lucruri pe care le face de moment pentru a vă impresiona, pentru a vă face geloase și așa mai departe. Aici, în această relație, pot să spun că au existat foarte multe secrete, lucrurile sunt mai profunde decât par. Chiar dacă voi doar la suprafață ați văzut, nu știu, că v-a înșelat sau v-a mințit sau ceva de genul cu o anumită persoană sau într-o anumită situație, lucrurile sunt un pic mai adânci decât vi se prezintă vouă. Exact ce spuneam, faptul că încearcă pe internet să vă impresioneze, asta nu înseamnă că într-adevăr și face așa, sunt doar lucruri de suprafață. Este bine să nu trageți concluzii când vedeți astfel de postări, pentru că mai apoi o să aflați realitatea, o să vedeți minciunile pe care le are și cumva tot voi veți rămâne dezamăgite, pentru că ați dat curs să aveți încredere și să credeți în ceea ce afișează. Voi este posibil să aveți senzația că știți clar ce vă așteaptă în viitor, dar să știți că nu este chiar așa, pentru că lucrurile, chiar dacă voi acum ziceți: această persoană nu o să mă mai caute, această persoană nu o să se mai întoarcă, această persoană nu o să mai facă lucruri și lucruri, să știți că nu e chiar așa. Această persoană, din contră, va face lucrurile în continuare și această persoană nu se detașează atât de ușor de voi, pentru că alături de voi această persoană a avut anumite avantaje și nu își dorește în acest moment să piardă avantajele pe care le-a avut. Dar haideți să vedem ce ne spun cărțile în legătură cu această persoană, ce pași va face această persoană pe mai departe în legătură cu voi. Hai să vedem. Da, de căutat vă caută clar, deci fără niciun dubiu. Încă o dată v-a ieșit cartea să nu fiți grăbită în legătură cu a trage concluzii în legătură cu această persoană, pentru că această persoană este destul de egoistă, care nu spune ceea ce gândește, care nu spune ceea ce face în realitate. Îi place să afișeze că totul este frumos, că totul este bun, dar de fapt realitatea este cu totul și cu totul alta. Voi sunteți persoane deschise și sunteți persoane care aveți foarte multă încredere în celelalte persoane și în această persoană nu prea este bine să aveți foarte multă încredere, iar această persoană trece totul prin filtrul mental. Ce e bine aici este faptul că voi sunteți sunteți independente din punct de vedere financiar și nu depindeți de această persoană, ci mai degrabă aș spune că această persoană depinde de voi. Și este bine că totuși în concluzie vă dați seama de cum este această persoană, de ce intenționează această persoană față de voi și veți lua hotărârea cea mai bună
pentru voi. Indiferent cât vă urmărește această persoană pe rețelele de socializare, asta nu înseamnă că va face anumiți pași importanți față de voi, că își va asuma responsabilitatea față de voi sau că se va schimba. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!